că... Îmi trebuie microfon, am crezut că are lavalieră. Îmi cer scuze, Mihăiță. Pentru că la televizor nu aveți repere și nu știți ce e omul mare și ce e omul mic. Omul mic, să știți că eu sunt un timp foarte, foarte înalt, dar și Sasha este un copil înalt. Bună dimineața! Bună dimineața! Trebuie să-mi explici în mare, în mare, unde ți-ai scris notele. Le-ai pe mână? Ți-ai făcut fițuică? Ai cântat din cap? Nu, le-am cântat de pe partitură și după aia le-am cântat pe de rost. Deci... Ok. Ce ai cântat acum? Pentru că îmi pare foarte cunoscută bucata. Am cântat Concert de Reading, partea a treia. A treia. Dacă eu pe unul și... Eu pe primele două părți sunt stăpân, a treia îmi scapă puțin. No. Sunt foarte mândru de tine. Spune-mi, te rog, tu când crești, crește și vioara? Nu. Când cresc și sunt prea mare pentru vioară, îmi iau alta. Ah, logic. Deci, nu se umflă vioara cum ar veni. Nu. Nu, nu se poate. Și când treci la vioara următoare? De fapt, am trecut deja, numai că nu cânt încă prea bine, că nu m-am obișnuit cu ea și am venit cu asta. Cu asta cânti bine? Da, mai ales că aia am cântat pe regata, s-a dezacordat. Aia mare? Da. Am înțeles. Și câte viori mai ai până o să ai o vioară de adult? Mai știi? Dar nu am. A, tu doar... Te aștept să vină tati cu viorile. Pe tatăl Sașei îl știți, este omul care ne vorbește despre off-road de câteva ori pe an, Răzvan Cirap, și care nu s-a așteptat că tot să cânti atât de bine la vioară, știi? Da. Cred că prima oară ți-au luat vioara de jucărie, este? Nu. Păi prima dată m-am uitat la un filmuleț cu mami, cu un violonistă, cam cel mai bun, nou, ni se pare. Cine? David Garrett. Ei, aș. Da? De la David Garrett? Mami, la 3 ani m-am încât, sau la 5, m-am încântat așa de tare cum cânt la vioară, dar i-am cerut lui mami să cânt la vioară și m-a dat la lecții de vioară. Pentru că te-ai încântat. Bravo. Da. Eu am înțeles că domnul David Garrett nu vorbește cu toată lumea și nu prea dă autografe în ultima perioadă a vieții lui, este? Da. Dar totuși, cineva s-a strecurat la el în backstage. Da. Ai autografe la David Garrett? Da. Unde? Pe vioară. Nu! David Garrett, nu știu dacă ați citit povestea vieții lui, a avut așa o sincopă în viață și nu prea comunică nici cu publicul, nici cu el, vine și face treaba exemplar, desigur, și după aia se închide în cabina lui. Dar asta mică a reușit să-l impresioneze și uite, are autograf. Ai fost la vreun concert al lui vreodată? Da, am mers de 3 ori, 4 ori. 3-4 ori? Dar nu cânt același lucru, de ce te mai duci? Nu! Nu? Prima dată de ziua mea mi-am primit în vioara asta, că prima dată aveam una închiriată și după aia m-am dus în Italia. Însă că era un concert de-a lui David, okay, de Tchaikovsky. Ok. Dar tu vezi la concert că sunt scaunele mai jos. Da, eu văd că mereu mami e la margine. Ah, gata, am înțeles. Noroc cu mami. Că, deci, nu mai nimerește locuri în față. Logic, că se dau pe pile. De curând ai fost invitată să le cânți unor copii mai mari, e adevărat? Da. Tu ești în ce clasă ești acum? În clasa pregătitoare. Da? Deci nu ești încă la a întâia? Nu. În toamnă voi merge la a întâia. Păi și lasă-mă să înțeleg ceva tehnic. Eu în a întâia nu știam. Pe vremea noastră nu știai să citești așa repede, știi? Abia pe la jumătatea clasei a întâia citeai de adevăratele. Dar înseamnă că tu știai să citești puricii aia de pe partitură înainte să știi să citești bine? Da, dar se numesc note, nu purici.
Și poți să-mi explici de ce unii purici sunt grași așa și rotunzi și cu gaură înăuntru și unii sunt plini, așa, negri? Sunt note și unele, cele care sunt goale înăuntru, sunt doini. Și cu linie în sus, alea sunt doini. Și cele pline sunt pătrimi. Da. Da, mai e una nu umplută ca doimea, dar numai că doar n-are codiță. Și aia ce e? Notă întreagă. Ei, aș! Doamne ferește! Ai fost invitată să cânti copiilor mai mari, pentru că de curând ai luat un premiu de excelență. Da. La 7 ani se poate asta? Da, se poate. La nivel național este... Ai luat un punctaj maxim? Da! Da! Tocmai ai spus asta! Da, corect, dar și eu, pentru că ție ce ți se pare firesc, mie nu mi se pare atât de firesc și de asta mă tot trebuie să-mi revin. Îți doresc o carieră de succes. Mulțumesc. Vreau și la toamnă, când ești în clasa întâia, să vii la noi, să te pregătim pentru prima reuniune, ca să cânți la reuniune. Ok? Da. Ok. Dar de astea, de ale noastre, mai știi să cânți sau doar clasic? De exemplu, o melodie normală, de la radio. Ai cântat vreodată? Măcar ca exercițiu, așa? Nu cred, nu. Nu, nici doar, nu sunt. Doar clasice. Clasic sunt și eu, clasic, să știi. Rămâi unde ești. Sasha, mulțumim că ai venit pe la noi. Că ne ajută la... avem treabă la restaurant să cântăm. Ne mântim cu Sasha, are 7 ani și 3 luni și gândește așa. Semn că până la 20 sigur nu mai vedem în România. E rude tine, o să fie dor de taică. Hai că voi mai veni! Unde? Aici! Bine!